exercițiul 53 de algebră, x la 3 minus 6x pătrat cu 6x minus 1 egal cu 0. Să se rezolve. Păi, aici aplicăm formula, schema de formă. Coeficientul x la 3, 1, minus 6, 6 minus 1. Coeficienți. Deci x la 3, x la 2, x la 0, care egal cu 1. Ăsta cu coeficientul x la 3 coboară și să vedem 1, dacă e soluție. Ăsta ori ăsta plus ăsta fac minus 5. Ăsta ori ăsta plus ăsta fac 1. Ăsta ori ăsta e 0. Și ăsta este restul. Deci înseamnă că asta este soluție. Deci x egal cu 1, x3 egal cu 1 este soluție. A rămas aici x la 2, x și x la 0. Deci x la 2 minus 5x plus 1 fac 0. x1 2 egal cu 5 plus 1 radical de 25 minus 4 supra 2. E 5 plus 1 radical din 21 pe 2. x1 e 5 plus radical din 21 supra 2. x2 egal cu 5 minus radical din 21 pe 2. Iar x3 egal cu 1 sunt soluțiile pentru această ecuație. A aplicat schema lui Horner și apoi a fost ecuație gradul 3, având o rădăcină, a mai rămas ecuație gradul 2. S-a rezolvat normal